Dragilor, azi vă propun o rețetă de pâine de casă foarte ușoară și rapidă, fără frământare. Eu am deja scoasă de la cuptor, ia uitați-o cât este de frumoasă, este crocantă la exterior și foarte pufoasă la interior. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Aici avem toate ingredientele necesare pentru pâinica noastră. Avem nevoie de 500 de grame de făină, în jur de 420-430 de ml de apă călduță, o linguriță de sare, o lingură de drojdie uscată sau 7 grame. În lipsa ei puteți să folosiți 14 grame de drojdie proaspătă și opțional puteți să puneți și 2 linguri de ulei de măsline pentru a da un gust cât mai plăcut pâinii. Începem cu pregătirea maielei și pentru aceasta punem într-un bol mai mic drojdia uscată. Peste ea vom adăuga puțină apă călduță, în jur de 5-6 linguri, după care amestecăm foarte bine pentru ca drojdia să se dizolve, iar apoi peste acest amestec vom adăuga 2 linguri cu vârf de făină. Punem prima dată o lingură, amestecăm foarte bine și o încorporăm, după care adăugăm și cea de-a doua lingură de făină și o încorporăm în același fel. Apoi acoperim bolul cu puțină folie alimentară și cu un prosop curat de bucătărie și lăsăm drojdia la fermentat timp de 15 minute. Iar după ce au trecut cele 15 minute, maiaua este gata, după cum vedeți a crescut foarte frumos, a făcut și bășicuțe în interior, așa că este numai bună să începem să pregătim pâinea. Adăugăm lingurița de sare peste făină și amestecăm pentru ca aceasta să se încorporeze foarte bine. Apoi facem o gropiță într-o parte a bolului pentru că aici vom adăuga celelalte ingrediente. Punem restul de apă călduță. Dacă între timp apa s-a mai răcit, puteți să o încălziți foarte puțin. Adăugăm și cele 2 linguri de ulei de măsline. V-am spus, uleiul este opțional. Dacă nu doriți, nu îl puneți. Punem de asemenea și maiaua. Curățăm foarte bine castronul. După cum vedeți, ea a fermentat extraordinar de bine. Iar apoi cu ajutorul unei furculițe începem să amestecăm până când vom încorpora făina în totalitate. La final trebuie să obținem un aluat moale și lipicios. În cazul în care aluatul la final va ieși foarte vârtos, puteți să mai adăugați 2-3 linguri de apă călduță. Este important ca acesta să fie foarte bine hidratat și să nu iasă un aluat foarte uscat. Depinzând acum de făina folosită și de umiditatea pe care aceasta o conține, poate avea nevoie de mai multă sau mai puțină apă. În cazul în care observați că aluatul a ieșit foarte moale, atunci mai puneți 1-2 linguri de făină. După ce am terminat de făcut aluatul, îl acoperim cu folie alimentară și cu un prosop curat de bucătărie și îl vom lăsa la odihnă timp de jumătate de oră. După ce au trecut primele 30 de minute, descoperim aluatul. După cum vedeți, el s-a ridicat foarte frumos în castron. Dăm puțin folia deoparte și începem să amestecăm aluatul cu ajutorul unei furculițe. Îl amestecăm așa câteva secunde cât să scoatem aerul din el, iar apoi ne udăm vârful degetelor cu puțină apă și îl luăm de la margini și îl ducem puțin spre interior. Acest pas este foarte important pentru a mai hidrata încă puțin aluatul. Apoi îl acoperim din nou cu folie alimentară și cu prosopul de bucătărie și îl vom lăsa la dospit încă 30 de minute. În ultimile 15 minute de dospire a aluatului, vom aprinde și cuptorul la 220 de grade Celsius, căldură de sus și de jos, iar în interiorul cuptorului vom introduce această oală de fontă. Eu am una cu capac. În cazul în care nu aveți capac la oală, puteți să acoperiți oala după ce puneți pâinea cu folie de aluminiu. Vreau să vă spun ceva, să știți că oala nu este murdară, așa cum am primit reclamații în alte videoclipuri, ci doar este fabricat așa în două nuanțe. Partea de jos este mai închisă decât partea de sus. Acoperim oala cu capacul ei și o punem la cuptor să se încingă foarte bine înainte de a adăuga pâinea. După ce aluatul a crescut din nou, vom presăra destulă făină pe blatul de lucru. Trebuia să specific la început că vom mai avea nevoie de 4-5 linguri de făină pentru a putea manipula mai ușor aluatul. Mai presărăm puțină făină și pe deasupra lui, după care vom începe să îl împăturim. Luăm din marginile exterioare și aducem totul spre interior până când vom forma o bilă. Puteți să faceți acest lucru cu mâna sau cu ajutorul unei raclete dacă vă este mai ușor. Faceți același procedeu exact cum vedeți în imagine. După ce l-am închis foarte bine, îl aplatizăm puțin, iar apoi îl împăturim în patru.
La nevoie mai presărăm câte puțină făină pentru ca aluatul să nu se lipească foarte mult de mâini. Apoi îl întoarcem invers, îi dăm o formă de bilă și putem să tragem ușor spre noi de aluat, exact așa cum fac eu în imagine, pentru a-l tensa puțin. Apoi așezăm bila de aluat pe hârtia de copt, scoatem și oala din cuptor, aceasta este foarte încinsă, așa că trebuie să o manipulăm cu grijă, după care luăm aluatul cu tot cu hârtia de copt și îl introducem în oală. Am uitat să specific la început, dacă nu aveți acest tip de oală, puteți să folosiți și una emailată care să aibă și mânerele tot din metal. După ce am așezat pâinea și am tăiat puțin din hârtia de copt de pe margini, acoperim oala cu capacul ei sau în lipsa acestuia puteți să puneți folie de aluminiu. Și o punem la cuptor prima dată pentru 30 de minute. După ce au trecut cele 30 de minute, scoatem oala din cuptor, dăm capacul deoparte sau hârtia de aluminiu și mai introducem pâinea la cuptor pentru alte 25 de minute sau chiar 30 de minute pentru ca ea să se termine de copt la interior și să se rumenească foarte frumos și la suprafață. Iar după 55 de minute am scos pâinica de la cuptor, după cum vedeți s-a rumenit foarte frumos la suprafață. Am scos-o pe un grătar și bineînțeles am lăsat-o să se răcească complet înainte de a o tăia. Haideți să vă arăt cum este și la interior. V-am spus că are o coajă foarte crocantă și la interior este foarte pufoasă. Ca să nu vă mai spun că are acea aromă extraordinar de plăcută a pâinii de casă. Am savurat această pâine de casă alături de o tocăniță de ciuperci cu piept de pui, extraordinar de gustoasă și pregătită într-un mod foarte sănătos. În videoclipul următor veți vedea și această rețetă. Dragilor, până aici videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut această rețetă de pâine. Dacă este așa, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!